Du-te până acolo. Schwenk! Ma facă, mă! Dau cu paște benzină. Aha. Cu pap. Nu vrea să deci am probleme. Da, pune pe. Bă, mere, super! Să ne rău, mă, bată. Să fii pe ăla. Las că mere, bă! Și-au vieții, bă, și-au vieții! Hai de pula mea, cum nu mai scoate de ce? Hai de pula ta să zic. Ce, bă? Forjale de vicine. Du-te să ce am făcut cu el la râmuri. Du-te aici ceva, să-i ce glopii. Hai să vine. Bă, uite că ai ceva, ne? Hai, ai așa. Bă, ușor, că deci am... Vine direct, ca bine să nu scăpe gură, ca pula. Iau și tem, ba. Eu sunt pantasă, vrei? Au, putu-te, pula! Care pantă, mă? Da, vede, e poritul. Nu, să nu apucă ce direct, dar pută-te, pula, să te fugi în toată, nu. Te închise, nu, cum ai? Una mână, eu. Hai că șau, nu? Uite-te. Ce pula mea s-a însus șaua, că cade din șaua, toată. Hai-te, dar tare, cum am trecut eu cu el. De floare,